E Paște și vreau să vă povestesc o întâmplare, de fapt întâmplarea din 2021 de Paște, când a fost, eram tot în Constanța și era schimb de intelligence între echipa de intelligence ucraineană, echipa de intelligence rusească, observatori de intelligence din România, din NATO, ONU și observator neutru civil, eu, chemată, numită. Totul s-a întâmplat în toată Constanța, mă rog, dar operațiunea special principală a fost pe bulevardul care trece pe lângă Consiliul Județean Constanța și prin fața restaurantului Biblos. Eu stăteam la masă la Biblos. Țin minte așa cum că mi-am comandat mămăliguță cu smântână și brânză. Eu mănânc de obicei lucruri foarte simple. Iar prin fața mea defilau echipa ucraineană în negru, da? Negru, adică gur Ucraina, și erau toți, că nu conta, erau de toate vârstele, erau familii, erau din companii, erau echipa de intelligence în negru, că erau rochii, că erau bluze, că erau paltone, era 1 mai atunci, era și 1 mai și Paștele. Iar echipele de inteligență ale Federației Ruse, da? Deci nu confundați cu Uniunea Sovietică, care nu mai există din 1991. Deci echipele Federației Ruse erau colorate, deci cu haine foarte, foarte colorate. Treceau efectiv și mașini pe bulevard și decapotabile și era un schimb non-verbal, da? Totul era în intelligence, în OSINT, în gesturi. Eu atunci nu cunoșteam toate gesturile, trebuia să recunosc gesturile. Erau mesaje între ei și unele mesaje de amenințare pentru mine. Pe de altă parte, echipa SRISIE, CSAT, NATO, ONU îmi indicau ce să fac. Sau îmi spuneau câte ceva, uite, acela e CEO-ul de nu știu unde, CEO-ul de nu știu care, e nu știu cine. Mi se spuneau lucrurile acestea. Nu cunoșteam pe nimeni. Mai târziu am recunoscut câteva persoane. Deci au fost și câțiva cunoscuți de-ai mei, nu acolo pe bulevard, ci în alte locuri în oraș. Deci au fost și cunoscuți din viața mea, de la adolescență sau din munca mea de consultant. Ei știau cine sunt. Eu încă nu aveam toate datele. Eu abia am intrat în proiect în aprilie 2021, așa cu forța. Ok. Da, cert este că deci în 1 mai a fost acest schimb de intelligence la care am luat parte, în care practic echipele Rusia spunea Ucrainei că dacă nu se potolește să prigonească etnicii ruși și nu numai ruși din Rusia, o să se lase cu război. Au mai fost după aceea schimburi de inteligență și zilele următoare. Cert este că pe 4 mai la Hoteleca, deci aici imediat lângă Kaufland, mă rog, lângă gară, Kaufland de lângă gară, și este și un hotel ECA, deci acolo în dimineața de 4 mai la 10 dimineața, după ce toată noaptea avusesem fusese misiune de inteligență, dar imaginați-vă că misiunile de inteligență de zi sau de noapte însemna mulți kilometri merși. Deci toate informațiile mi se lăsau în drumul meu, codate, că prin numere de mașini, că prin
alte mesaje criptate, inclusiv pe asfalt sau pe panou și așa mai departe. Deci, cei care mă blamează că aș fi una de moravurășoare, greșit. Nu. Mie mi se dau informații, eu nu fur informații, nu fac spionaj, mie mi se dau informații. Eu sunt un Intelligence Fusion ONU. Adică mie toate agențiile ONU, și din România, și din NATO, și din UE, deci toate oficiale, au un rol diplomatic. Da? Un rol diplomatic unde nu fur informații, ci mi se dau informații oficiale. Dar criptate. Deci asta înseamnă că există și un certificat ORNIS undeva. Un certificat de drept de acces de informații secretizate de securitate. Și a României, și a NATO, și a UE, și a ONU, da? Dacă și măcar nu l-am cerut eu și am fost verificat. Ok. Deci pe 4 mai la 10 dimineața, după ce avusesem o noapte, aveam picioarele, țin minte, așa cum au super umflate de cât mersesem pe jos și mintea, pfoi. Deci abia învățam de criptare, veneau foarte multe informații, dar iată că le-am înțeles corect. La 10 dimineața a fost întâlnirea dintre reprezentanți Intelligence Ucraina, Intelligence Rusia și încă o persoană, deci un neutru. Iar eu la masa perpendiculară pe această masă de discuție trebuia să mi se dăduse ordini, da? Sunt un civil, militar, un chimic, să țin telefonul către discuția respectivă și practic echipele STS, SRI, CSAT România, NATO, ONU urmăreau această discuție prin telefonul meu. Asta a fost pe 4 mai. Deja în 5 mai a fost prima răpire a mea. Am scăpat. Deja în 7 mai n-am mai scăpat. Deci s-a lăsat cu bătaie pe mine, deși, repet, eu eram neutră. Am fost bătută, târâtă, legată, lăsată inconștientă 4 zile, 3 nopți. De atunci și de atunci singura care nu recunoaște este Ucraina. Și singurii care sunt extrem, sau cum să zic, extrem de virulenți, nu singurii, e o întreagă rețea, dar extrem de virulenți au fost chiar rudele mele și justiția română și poliția și justiția din Tulcea, deci mafia ucraineană, sistemul de sănătate din Tulcea, mafia ucraineană, prefectura, mafia ucraineană, da, pentru că are poliția în subordine, din București, mafia ucraineană, justiția, poliția, secția 17 și secția 25, secția 22, mafia ucraineană. Sistemul de sănătate, INML, mafia ucraineană. E MLM. E MLM de spălat de bani. Iar faptul că Ucraina nu vrea să recunoască, tocmai, e beneficiarul atâtor sume de bani, atâtor arme, atâtor furturi de tehnologii, de bani, de incredibil. De asta, dragă Interpol, am o echipă super tare, echipa m-a ales pe mine. Îți aduc toți făptașii, autorii morali pentru dezastrul economic, politic, de carburanți, nu doar din Europa, nu doar din România, ci ONU. Am făcut până acum totul doar pe cheltuiala mea, doar pe costurile mele, nu doar economice, nu doar financiare, ci și emoționale. Am fost luați copii, am fost în fel și chip blamată, denigrată, împiedicată să am o viață normală. Deci am făcut totul pe cheltuiala mea. Nu am cerut niciun capăt de ață.
dar aș vrea să se consideră ca un proiect de success fee, cu plată success fee, nu neapărat doar pentru mine personal n-aș cere, dar o fac pentru copiii mei și o fac pentru echipa extraordinară de intelligence din România, CSAT, MAPN, STS, CSRI, SPP, pentru echipa de inteligență din NATO, din UE, din ONU, care mereu stau pitite. Oamenii ăștia deseori sunt blamați, când de fapt ei sunt prima linie în luptă. M-au ales pe mine să fiu vocea lor, sunt vocea lor, sunt avocatelor, pentru că sunt extraordinar de buni profesioniști și eu sunt de partea celor care fac contra terorism, da? Deci eu sunt contra terorism, antidrog, anticrimă organizată, dar n-aș putea face asta fără toate tehnologiile, fără toate competențele celor din România, din America, din NATO, din EDA, ESA, deci inclusiv inteligență spațial, inclusiv inteligență militar, toate cele. Gata, revin, vă salut, ceau, sunt Mirela.